Capitolul 21. Observare de sine însuși. Autoobservarea intimă de sine însuși este un mijloc practic pentru a obține o transformare radicală. A cunoaște și a observa sunt lucruri diferite. Mulți confundă observarea de sine cu faptul de a cunoaște. Cunoaștem că suntem așezați pe un scaun într-o sală, însă aceasta nu înseamnă că vom observa scaunul. Cunoaștem că la un moment dat suntem într-o stare negativă, poate față de o persoană sau preocupați de o chestiune sau alta, sau într-o stare de neliniște sau de incertitudine, dar aceasta nu înseamnă că o vom observa. Simțiți antipatie pentru cineva? Nu vă place o anumită persoană? De ce? Veți spune că cunoașteți acea persoană. Vă rog, observați-o. A cunoaște nici când nu înseamnă a observa. Nu confundați faptul de a cunoaște cu faptul de a observa. Observarea de sine, care este 100% activă, este un mijloc pentru schimbarea de sine, în timp ce cunoașterea, care e pasivă, nu este. Cu siguranță, a cunoaște nu este un act de atenție. Atenția dirijată spre interiorul nostru înșine, spre ceea ce se întâmplă înăuntrul nostru, este într-adevăr ceva pozitiv, activ. În cazul unei persoane față de care avem antipatie, numai așa, pentru că așa avem chef și de multe ori, fără niciun motiv, remarcăm multitudinea de gânduri care se acumulează în minte. Grupul de voci care vorbesc și strigă dezordonat înăuntru nostru înșine, ceea ce spun, emoțiile dezagreabile care apar în interiorul nostru, savoarea neplăcută pe care toate acestea o lasă în psihicul nostru. Evident, într-o asemenea stare ne dăm seama, deopotrivă, de faptul că în interior tratăm foarte urât persoana față de care avem antipatie. Însă, pentru a vedea toate acestea, este nevoie indiscutabil de o atenție dirijată în mod intenționat spre interiorul nostru înșine, nu de o atenție pasivă. Atenția dinamică provine într-adevăr de la partea observatoare, în timp ce gândurile și emoțiile aparțin părții observate. Toate acestea ne fac să înțelegem că faptul de a cunoaște este ceva pe de-a întregul pasiv și mecanic, în contrast evident cu observarea de sine, care este un act conștient. Nu vrem să spunem cu asta că nu există observare mecanică de sine, însă un asemenea tip de observare nu are nimic de a face cu autoobservarea psihologică la care ne referim. A gândi și a observa se dovedesc a fi de asemenea foarte diferite. Orice subiect își poate oferi luxul de a gândi despre el însuși tot ceea ce vrea, dar asta nu înseamnă că se va observa cu adevărat. Trebuie să vedem diferitele euri în acțiune, să le descoperim în psihicul nostru, să înțelegem că înăuntrul fiecăruia dintre ele există un procentaj din propria noastră conștiință, să ne căim că le-am creat. Atunci vom exclama, dar ce face acest eu? Ce spune? Ce este ceea ce vrea? De ce mă chinuiește cu desfrâul său, cu mânia sa? Atunci vom vedea în interiorul nostru înșine toată acea înlănțuire de gânduri, emoții, dorințe, pasiuni, comedii private, drame personale, minciuni elaborate, discursuri, scuze, morbidități, paturi de plăcere, scene de lascivitate, etc. De multe ori, înainte de a adormi, tocmai în clipa de trecere de la starea de veche la cea de somn, percepem înăuntrul propriei noastre minți diferite voci care vorbesc între ele. Sunt diferitele euri care trebuie să rupă în acele momente orice conexiune cu diferiții centri ai mașinii noastre organice, cu scopul de a se cufunda apoi în lumea moleculară, în a 5-a dimensiune.